Salut! Ce ziceți? Am ajuns la... Mamă, ce mișto se vede acum, văd și eu. Dar am hotărât să continu cu treaba asta cu podcastul. Și sper să mă țin în continuare, să fiu consecvent, să fac un program, să fiu mai disciplinat, să fiu mai ordonat, să-mi văd de treaba asta și să-mi aloc parte din viață, din timp, din energie, din suflet, din tot, să fac treaba asta. Îmi doresc mult, adică m-am gândit așa la un moment dat, gen, dacă ar fi să mor mâine, ar fi ceva de genul, aia e, asta a fost viața am avut, viața am. Și aia e. Dar multă lume zice că e bine să te gândești la regretele, să te gândești la moarte, e recomandat pe exercițiu. La moartea ta, nu la moartea celor dragi, că acolo e altceva. Dar la moartea ta, mor, da? Ok, în afară de suferințele clare care implică moartea ta, în cazul în care mor mai devreme decât alții dragi, gen, cum ai fost tu, cum te vezi tu, nu cum te vezi tu mort, dar cum îți vezi tu viața din perspectiva faptului că ai murit. E și un film tare pentru ridicarea, în engleză ar fi self-esteem-ului, care nu e neapărat încredere în sine, dar stima de sine, care stimă e mai mult decât încredere. Propria ta părere despre persoana ta, raportată la realizări și la nerealizări, să zicem așa. În fine, sunt un pic haos, că na, sunt mai pe gândire. E foarte greu să faci ce fac acum. E greu și să o faci pentru tine. Adică gen, e ca și cum te-ai uitat în oglindă, ai vorbit cu tine, nu știu, cât ține filmulețul ăsta? 10 minute, un sfert de oră, jumătate de oră, cât tot ține, o oră, două, fiecare. Da, și să stai să te uiți la tine în oglindă și să faci chestia asta. Adică e... În afară de asta, să zici că faci chestia asta, și nu mai știu la cine am auzit, dar, mă rog, e clară, dar la Ellen Watson rămâne acum în cap, îmi vine acum în cap, sau mi-a rămas în cap, în fine, că primul semn de nebunie e că vorbești cu tine însuți, cu tine singur, cum ar veni, că vorbești singur cu tine. Da, așa sunt toate podcasturile, dacă stai să te gândești. Adică, mă rog, podcasturile. Da, podcasturile. În afară de, adică gen toate podcasturile singur, că mai sunt podcasturi cu interviuri. Gen talk show, gen emisiuni. Da. Și e greu. După aia, toată treaba asta trebuie să o publici pe YouTube. Mă rog, nu trebuie, nu te obligă nimeni.
Dar cam asta e ce vreau eu. Adică, ce-am zis, că începusem cu moartea. Păi, dacă mor, pe lângă, nu știu cum să zic, regretele personale care și alea sunt, că n-am reușit să fiu bine financiar până la 40 de ani, că din punct de vedere financiar, ca să pot să ofer mai mult din punct de vedere material celor dragi. Și mie, automat. Că ce mișto se vede. Da. N-am reușit să-mi construiesc o familie și o să am parte de cele mai mișto părți din iubire. Sufletul pereche, cum ar veni, și copilul, rezultatul iubirii de cuplu mișto. În rest, am trăit multe. Și pe lângă astea, ar fi treaba asta că sunt o grămadă în mine pe care nu le exprim. Sunt multe părți din mine pe care cumva le identific ca și cum le consider ca și cum ar fi parte din identitatea mea, pe care nu le exprim. Poate le-am exprimat de-a lungul timpului, dar azi sunt la un nivel la care eu cred că n-au mai fost până acum. Și pe care mi-ar părea rău să nu iasă din mine. În vedere că sunt mai sihastru, mai antisocial, mai de-astea, cum e trendul, care a început la mine, nu știu, cred că am vreo 7 ani deja, 7. Nu mai știu cât a trecut, dacă nu mai mult. În fine, sunt mulți ani. Am niște chestii pe care mi le doresc și la care nu fac nimic pentru că n-am curaj. Asta ar fi concluzia, gen cea mai pertinentă la care am ajuns, că n-aș avea curaj suficient ca să le pun în practică. Sunt doar în capul meu, sunt doar ca planuri, sunt doar ca vorbe, sunt doar ca... Nu sunt ca acțiuni, nu sunt ca o chestie materială, îmi vine, ca o chestie fizică, nu sunt materializate, nu sunt material. Material ăsta, și ăsta e un cuvânt pe care îl folosim în ultimul timp mult. Nu e material de rochie, deși și ăla e tot material, dar nu e fizic. Eu am fost certat cu fizica, așa să zic așa, la viața mea și nu știu de ce. Am avut o profă mișto în liceu sau generală, nici nu mai știu. Generală, liceu. Facultate, unde ăsta un prof boem, așa, nu m-a atras deloc, nici la bac. M-am ferit de ea, m-am chinuit mai mult decât să... Dacă dădeam fizică la bac, de exemplu, mi-ar fi fost viața mai ușoară decât drumul pe care am mers. Nu știu, mereu am ales greu, nu știu. Așa am impresia. Acum, na. Sunt convins că erau și alte drumuri mai grele, dar ăsta a fost drumul meu.
Cert e că treaba cu fizicul, cu materialul, mai puțin. În ultimii ani am stat, în continuare stau enorm de mult pe YouTube, adică gen mult prea mult. Discutam cu prietenii mei care au copii și zicea, că a stat prea mult, că nu știu ce, că i-am limitat YouTube-ul, aplicații de-astea, parental, de-ăsta, control al telefonului parental, ce urât sună, control de părinți. Și mă gândeam, băi, eu aș avea nevoie de așa ceva, adică, orice fac în afara de lucrurile nu neapărat pe care sunt obligat să le fac, dar cum ar fi munca sau chestii, în mare parte munca, e YouTube, adică ascult în continuu podcasturi. Nu știu, m-a prins treaba asta cu podcasturile și nu e rău, nu e bine, numai că orice lucru exagerat se transformă în rău automat. Și automat la mine, eu pe stilul agresiv, exagerat și chestii de-astea, majoritatea lucrurilor pe care le practic îmi dăunează la un moment dat pentru că exagerez. Și da, e mișto. A venit toamna, mă bucur de treaba asta. O să fac public și filmulețul ăsta. Nu e vreun filmuleț pe care să-l ascultați și să vă ajute pe voi, dar așa cum am mai zis, îmi doresc foarte mult să caut soluțiile, motivele, să pun pe primul loc motivele egoiste. Și apropo de egoism, eu îl văd altfel, egoismul ăsta. Adică îl văd așa cum e considerat el, dar pe de altă parte fiecare are egoismul lui. Adică, cum să zic în felul ăsta. De exemplu, care e cea mai mare bucurie din viața ta? Gen, ok, copii, jobul, nu știu, părinții, familia, fiecare ce are bucurie. Și pentru mine sunt toate aceste bucurii, dar bucuria de a ajuta pe cineva și a fi conștient că munca depusă, să zicem, deși nu e muncă, dar energia folosită, chestii, toate lucrurile pe care le-ai făcut ca să ajuți pe cineva, ajung ca să influențeze bine acea persoană și să efectiv să poți să consideri că chiar ai ajutat pe cineva, este, nu știu cum e cu copiii, dar e fantastic sentimentul. E clar că și el, cel care ajută și care oferă și care muncește în direcția asta, primește niște satisfacții enorme. Că nu se transformă în altceva, nu știu, orice ar fi.
dragoste, bani, orice orice alchimizare, să zic așa, a lucrurilor în aur, în alea, din plumb aur și așa, nu contează. Doar faptul că știi tu, chiar dacă cealaltă persoană nu-și dă seama, dar tu știi în sinea ta că ce ai făcut a fost pentru a-l ajuta și chiar l-a ajutat. Dacă tu consideri chestia asta, chiar dacă e adevărat, chiar dacă nu, că na, discutăm de convingeri, îți dă un sentiment de bine, de bucurie, de fericire, de stare de bine, de o stare mișto. Și pe lângă altruismul care te caracterizează, automat îți conferă și îți alimentează, să zic așa, și egoismul. Pentru că automat, dacă tu știi că acel lucru te face să te simți bine, îți dorești să-l practici mai mult, să-l simți mai des, mai... Mamă, ce întuneric e. Ia să vedem, putem să facem ceva în privința asta? Nu prea. În fine, nu trebuie să mă văd. Și e clar că chestia asta alimentează cumva astăzi și egoismul meu. Dorința asta de a ajuta, de a fi salvator, de... Știi cum e testele astea wow, cum e lumina asta. Mi-am luat o brichetă chicioasă, mamă ce-mi place. Sunt catalogate, sunt genul ăsta de comportamente și de behaviors, da. Nu mai știe lumea limba română, frate, în ziua de azi. E atât de la îndemână să folosești englezisme, încât uiți naiba cum se zice în română. Adică ok, înțeleg că, na, așa folosește toată lumea, că sunt termeni speciali și folosiți în orice limbă în termenul din engleză, dar las-o încolo, că româna noastră e, am eu vocabularul ăla șmecher, dar româna noastră e, mi se pare mult mai complexă decât engleza. Și avem atâtea cuvinte care exprimă atâtea lucruri diferite. Mai devreme, zilele trecute, mă gândeam la goal în engleză, care e gol la fotbal, dar na, în viață, în business, în astea, pe lângă gol la fotbal și la alte sporturi, e țintă, obiectiv, scop. Sunt multe cuvinte care definesc chestia asta și o definesc mult mai bine decât un termen așa general, gol. Și care sună în română gol. Ce dracu, e gol. Ce să te motiveze doar când auzi gol? Păi e gol, coaie, e... Îmi cer scuze de acest termen, dar na, e gol, e zero, e
partea goală din pahar, nu-i partea plină, e în direcția de gol. Hai să folosim cuvinte românești, frate, că sunt mult mai șmechere. Dacă tu vorbești în română și folosești câțiva termeni de ăștia, automat te adresezi unui target. Uite cum sună, vezi? Deci te adresezi unui target. Te adresezi unui target. Deci gol e diferit de target, da? Target e, să zic așa, în cazul ăsta poți să-l traduci ca segment de piață, adică parte din oameni care piața considerând-o tot, un segment, dar segment e mai mult matematic, ca o parte din populație, din oameni, da? Care automat a crescut și ea cu termeni de genul ăsta și care, să zicem că le are așa împământenite, cum și eu le am, nu neg chestia asta, nu sunt ipocrit sau ceva, dar mi-ar plăcea, adică voi fi, nu știu, dar mi-ar plăcea să fiu mai bun în a folosi termeni românești, în a utiliza limba asta superbă. Și apropo, unul din obiective, că ăsta e termenul, traducerea cea mai clară a golului, e să că plan e mult spus, dar obiectiv, adică țintă, vis, dorință, scop, mai puțin scop. Și scop, dar scopul e mai clar, așa, e mai mult spre vis, momentan, e la nivelul de vis. Și să schimbăm imnul României. Adică, ok, înțeleg, la un moment dat, era clar că am ajuns la un nivel la care trebuia să scopul, obiectivul, lucrul principal pe care ni-l doream era să ne deșteptăm. Deșteptarea asta, dacă o iei să o iei în engleză, păi e awakening, ești awake, ești woke, ești toate trezirea asta spirituală, toate felurile, ezoterică, mentală, sufletească, toate variantele de trezire, Da, noi avem în imn treaba asta, adică e ca și cum s-a inventat acum, că până acum nu știai ce e awakening, be woke, to be whatever. Da, tu știai ca român dintotdeauna, trebuie să te deștepți, române. Da? Bun. Atunci cred că o mare parte din munca asta pe care o prestez momentan mental și de acum încolo o să o pun mai mult în practică. Deja o pun din ce în ce mai mult în practică. O pun de mult în practică, dar nu la nivelul ăsta. Mă rog, o parte din munca asta trebuie să se termine până mor. Dacă nu o fi să mor mâine sau când o fi să mor sau... Da, adică hai, next level, hai să trecem un pic la alt stadiu de viață, alt nivel, să zicem, dar nivelul e ca și cum ar fi de creștere. Nu știu dacă e de creștere sau de creștere, nici nu, toată lumea zice că e de creștere, dar whatever, să zic așa, adică sau what the fuck, cum ar veni în engleză, sunt termeni, da, împământeniți.
nu știu neapărat că e de creștere sau de decreștere, dar cumva o fi de creștere, ce să zic. Hai să ajungem acolo. Hai să ne mutăm în dimensiunea, în planul, în universul ăsta unde ne-am deșteptat. Hai să avem alte obiective în afară de a ne deștepta. Ca români. Și da. Asta a fost așa, iar o chestie spontană, nepregătită, needitată, neplanificată, nimic. Teoretic și practic trebuie să o arzi un pic mai pregătit, trebuie să mai editezi din ce faci, trebuie să mai faci chestii mai calculate, mai planificate, mai cam așa se recomandă în viață și în afaceri. Dar, na. Dacă totul ar fi așa, și nu cred că va fi, am fi prea programați, prea robotizați, prea... Eu sunt în extrema cealaltă, care caut soluții și mă străduiesc să mă țin de cele pe care le consider soluții, să le pun în practică, astfel încât să devin un pic mai disciplinat, mai organizat, mai curat, mai să fie mai mult rutină în viața mea, să fie un pic mai... Pe de altă parte nu-mi doresc chestia asta, dar cumva știu că am nevoie de mai multă treabă de genul ăsta, astfel încât să îmi fie mai ușor sau să reușesc mai multe lucruri din ceea ce mi-am propus. Și atunci, na, e important. Dar sunt și părțile astea în care mai lasă și viața să curgă, mai lasă și universul să se desfășoare, mai crede și în necunoscut, mai crede și în... Nu știu, nu vine cuvântul acum, dar în imprevizibil, în lucruri pe care n-ai cum, sau poate ai cum, dar pe care dacă le lași să se întâmple te pot surprinde. În pozitiv, în negativ, în bine, în rău. Nu contează, e surprinderea aia, e o parte care e mișto a vieții. Da, eu exagerez în direcția asta. Și cumva disciplina și organizarea mea, deși inevitabil am niște părți care pot fi considerate rutină, nu m-am cam săturat iară de ea și vreau să mai schimb din ele. Și podcastul ăsta aș vrea să fie una din chestiile care să devină mai rutină și să mai elimin din rutina actuală și să mai schimb chestii. Nu e un podcast, nu am mai văzut un podcast ca al meu, să zic așa. Și sper să reușesc să găsesc o soluție prin
a nu renunța la autenticitate și la sinceritate, astfel încât să fie suficient de util și să ajute și pe alți oameni să fie mai autentici și mai liberi și mai fericiți și mai încântați de viața lor. Vorbeam cu niște prieteni și un prieten zicea că n-a văzut, nu știa că am podcast. Și zic, păi da, am, nu știu ce, pe YouTube, și cum te găsesc? Păi, Valeriu Alexandrescu, Ova, sau cum, ceva de genul. M-a găsit, zice, hai că ți-am dat subscribe. Zic, super, mersi, acum am 8 followeri, subscriberi, abonați, urmăritori, chestii. Urmăritori poate să fie mai mult, că de-aia au făcut ăștia buton de follow, că multă lume te urmărește nu înseamnă că se și abonează la tine. Mai mulți te urmăresc decât cei care se abonează la tine. Cam asta e ideea. Și dacă vă uitați la paginile de orice platformă socială, aplicație, dacă vreți mai pe înțelesul actual, sunt abonați și sunt urmăritori. Urmăritorii sunt cei care intră din an în Paște, abonații care în general se uită la tine mai des. Dar aia nu înseamnă că cei care te urmăresc nu sunt mai mulți. Mă rog, nu știu dacă e o regulă sau ceva, dar în fine, sunt, cred că doi termeni diferiți și două tipuri de whatever. În fine, nu știu eu acum să explic chestia asta și nici n-am stare. Unul din alt obiectiv, scop sau nu știu ce-mi doresc eu de la podcastul ăsta e să fac și bani din treaba asta. Adică stau acum, e clar că pe mine mă ajută să fac chestia asta. Dacă vă ajută și pe voi, atunci înseamnă că considerați că e o anumită valoare în viața voastră treaba asta. Cât considerați voi, nu știu, 0,0 de milion de ori 1% din viața voastră reprezintă ca valoare și treaba asta, whatever. În fine, nu contează cât ca măsură. Dar dacă considerați o valoare în treaba asta, pe lângă, nu știu, alte podcasturi, când am verificat ultima oară, acum câțiva ani sau nu mai știu când, din ce am înțeles, podcastul lui George Buhnici ar fi top, numărul 1 în România. Mai era un tip, un puști Seli, nu mai știu, nu mai sunt la curent, nici nu mă interesează. Ideea e că dacă acei oameni au 100.000 de abonați, 1.000.000 și așa, consideră acei abonați care au apăsat pe butonul de abonare că e suficient de valoros încât să mai vadă și cu alte ocazii, să asculte și cu alte ocazii, să interacționeze și cu alte ocazii cu acel canal, emisiune, program, cum vrei să zici, cu acel om care creează acel conținut. Dacă 1000 la YouTube, dacă 1000 consideră că merită să se aboneze la
aceste aberații ale mele, să zic așa, momentan. Sper să nu mai fie doar aberații, să fie mai mult de atât. Și vor fi automat prin exercițiu și prin a face chestia asta cât mai mult. Cred că voi reuși să creez, să ofer mai multă valoare decât ofer astăzi și altor oameni. Poți să faci bani din treaba asta. Deci la YouTube, din ce am înțeles eu, cam asta ar fi. Îți trebuie 1000 de abonați, după care mai vedem. Până la 1000 de abonați e o pasiune care nu-ți aduce niciun ban și nu o faci pentru bani și o faci că o faci. Fiecare cu motivele lui. Eu v-am zis o parte din ele. Și da. Mai de mult, în 2015, lucram cu un prieten și am ajuns la concluzia că îmi place să ajut. Adică am conștientizat-o, am ajuns să o înțeleg și să o accept că e o parte din mine foarte importantă treaba asta cu ajutorul oferit. Am suferit mult în viață și din cauza acestui ajutor oferit. Că n-a fost împărtășit, că n-a fost înțeles, că am exagerat și prea mult strică și... Adică și din vina mea și din vina tuturor, în fine. Asta cu vina e o altă discuție, o mai povestim odată. Și am zis hai să o fac sistemic, să o fac sub formă să o fac într-un mod care să poată fi, știți filmul ăla Pay It Forward, ăla îmi vine în cap acum, dar să fie replicat, nu știu cum să zic, replicat, nu, să poată fi pus în practică și de alți oameni care pot să o facă și la rândul lor dacă își doresc. Și atunci a fost și rebranding-ul, atunci a fost și scopul mai clar definit și modul în care vedeam lucrurile erau mult mai clare, mai hotărâtoare, eram mai convins că sunt mai aproape de șine, să zic așa, de drumul pe care vreau să merg. Și am făcut-o în multe moduri de atunci. Multe tipuri de afaceri, multe tipuri de relații, multe tipuri de activități. N-a fost vreun mod în care pe care să-l fi menținut până în ziua de azi și să fi generat suficient de mult profit astfel încât să fac doar treaba asta. Cumva doar treaba asta îmi doresc să o fac, dar ca să ajung acolo mai am multe și eu de învățat, mai am și eu multe de practicat, de greșit, de învățat, de învățat. Dar cred că cel mai mult mai am de practicat, adică clar am de învățat din tot, dar
nu prea am pus în practică, am stat foarte mult în capul meu și în gândurile mele și în discuții cu prieteni, cunoștințe, străini, tot felul de oameni, dar doar împărtășind niște gânduri și ne punând în practică o chestie concretă. Și acum ați mai hotărât, mă cunosc un pic mai bine decât mă cunoșteam înainte, sunt mai, nu știu dacă am mai mult curaj, că până acum asta am crezut, că lipsa de curaj m-a ținut pe loc, dar nu știu. Acum vreau să o fac mai consecvent, mai regulat, mai disciplinat, mai des, mai activ, mai organizat, mai acțiune, mai multă acțiune, să fac mai multe lucruri. Iar ce vreau să fac, o parte e treaba asta ce fac acum, să povestesc așa liber ce aberații trec prin cap, ce gânduri am, ce cred, ce nu cred, ce-mi vine așa. O altă parte aș vrea să fie mai organizată și mai disciplinată, care să fie legată de afaceri. Nu știu cât mai durează, dar momentan trăim într-un, să zicem, sistem capitalist, cel puțin în România. Nu știu cum e în toate țările, dar multe dintre țările din România și din lume, multe țările din lume, inclusiv în România, trăim sunt mai multe sisteme în fiecare țară, dar predominant și ce e treaba asta cu capitalismul. Nu știu eu să vă explic foarte multe despre capitalism, decât așa ce pot eu înțelege. Sunt niște tipi mult mai deștepți ca mine și mult mai șmecheri, unii au murit, unii sunt în viață, care, nu știu, chiar dacă nu mă urmăriți pe mine, cred că dacă e suficient dacă aș reuși să vă influențez să-i urmăriți pe acești oameni, eu tot aș fi mulțumit cumva. Adică, mă rog, eu sunt mulțumit acum pentru că mi-am setat obiectivele astfel încât nu să mă mulțumesc cu puțin, că e vorba aia. În fine, nu vreau să discut nici despre asta acum. Clar îmi doresc, v-am zis, și să ajung la minim 1000 de abonați ca să pot să monetizez, să zic așa, să câștig bani din treaba asta. Dar ok, ajung acolo bine, n-ajung acolo iară bine, adică încerc altfel, astfel încât să pot să ajung și acolo, dacă nu funcționează așa, sau nu știu, văd eu ce o mai fi. Dar pe lângă toate astea ale mele, ce ține de voi, mi-ar plăcea măcar să vă ajut să urmăriți niște oameni mișto, care clar vă pot ajuta. Și dacă ajungeți să ascultați mai mult pe, nu știu, ce-mi vine acum, sunt 2 oameni, Jim Rohn, mă rog, îmi vin mulți în cap, dar Jim Rohn, se scrie J-I-M, numele mic și numele de familie R-O-H-N. Deci Jim Rohn ar fi unul
dintre cei mai mișto oameni pe care am auzit eu vorbind vreodată. Adică doar dacă pui în practică tot ce zice Jim Rohn, n-ai cum să nu ajungi super șmecher. El a murit, nu mă știu, în 2000, nu mă știu când. Pe lângă Jim Rohn, cel care e în viață și îl urmăresc cel mai mult e Tom Bilyeu, sau cum s-o pronunța numele lui. Tom Bilyeu e T-O-M-B-Y-L-E-U, parcă. Și are Impact Theory, teoria impactului. Ca emisiune generală, ca program pe YouTube, ca și canal, la fel ca Joe Rogan, care e mult mai cunoscut și e printre primii, la fel ca mulți alții, invită, în ultimul timp ce am auzit, Damian Drăghici. Mamă, ce mi-a plăcut. Da, frate, am început să mai ascult și pe români. Și sunt mulți tari și români, adică foarte tari, nu știu ce să zic, e important să îți dorești să te dezvolți, să cunoști mai multe, să